Dacă ai ajuns pe insula Madeira și n-ai trecut prin Funchal, n-ai văzut cu adevărat insula. Astăzi îți arăt cele mai faine experiențe din capitala Madeirei, de la o călătorie cu telecabina până la grădinile superbe de sus de pe munte, până la tradiții nebune cu sănii, piețe colorate, pâine cu usturoi și artă urbană. Rămâi până la final, mai ales dacă vrei ponturi practice, dar și puțină inspirație pentru următoarea ta vacanță. Orașul Funchal a fost fondat în secolul al XV-lea, iar numele lui vine de la fenicul, o plantă aromată care creștea peste tot atunci când portughezii au ajuns pe insulă. De-a lungul timpului, Funchal n-a fost doar o destinație exotică, ci și un port strategic în Atlantic și locul în care aristocrații europeni veneau să se bucure de clima blândă a insulei Madeira, cunoscută ca insula primăverii eterne. Prima oprire e sus deasupra orașului. Ca să ajungi acolo, iei telecabina din centrul vechi. E una modernă, silențioasă și îți oferă probabil cea mai frumoasă priveliște din Funchal. Călătoria cu telecabina din Funchal durează aproximativ 15 minute într-o singură direcție și parcurge o lungime de peste 3 km. Cât costă biletul? E bine, în noiembrie 2024, prețul unui bilet de adult era de 18 euro dus întors. Pe durata celor 15 minute cu telecabina te vei bucura de peisaje superbe ale golfului și ale orașului Funchal. Tu ce ai alege? Să urci cu telecabina sau pe jos pe străduțele abrupte ale orașului? Spune-mi în comentarii, sunt curioasă. Ajungi sus, intrăm în Monte Palace, o grădină botanică în stil tropical, cu un aer oriental, cu ceramică tradițională, cascade și sculpturi. Este un adevărat muzeu în aer liber. Uite, ruta recomandată, vezi? Urmezi săgețile. Ai auzit? Săgeți? Da. Un muzeu. Grădinile tropicale Monte Palace se întind pe peste 7 hectare. Sunt amenajate în pavilion, terasate pe coasta Monte deasupra Funchalului. Intrarea costă 12,5 euro și programul se termină la 6 după amiază. Ce vei găsi aici? E o colecție impresionantă de plante, peste 100.000 de specii în toate colțurile lumii. Azalee, orhidee, camelii, ferici de tip arbore și diverse exemplare rare din toate colțurile lumii. Și apropo, aici veți găsi 60 din cele 72 de specii cunoscute de Cicadaceae, considerate adevărate fosile vii. Azulejo. Da, și la spaniol. Dar Lisabona, nu știi că era plină cu bucățele de astea de faianță peste tot, pe toate clădirile mai vechi. Grădinile sunt pline de obiecte decorative din diverse culturi, inclusiv statui și lanterne japoneze.
O grămadă de muncă la ele. Uite, flamingo. Parcul este plin și de păsări. Sunt lebede albe și negre, păuni, rațe, mandarini și, evident, flamingo. Mon Palace, Madeira. Dacă îți plac grădinile zen, peisajele dramatice și fotografiile artistice, atunci Monte Palace este un loc care îți va bucura sufletul. Frumos. Uite, crapi colorați. Măricel. Și alte plante, de nu știu ce sunt. Uite cum cresc în pământ aici. Și acum un mic spoiler. De pe una dintre laturile grădinilor Monte Palace se poate vedea panta pe care alunecă sănile de răchită despre care vom vorbi în câteva minute. Ați auzit de Santana din Madeira cu căsuțe mici și colorate? Ei bine, una dintre acestea se află în Monte Palace, din Funchal. Cu aceste imagini minunate, ne luăm rămas bun de la Monte Palace din Funchal și mergem la următoarea noastră oprire, Sănile de la Monte. Totul a început în secolul al XIX-lea, când locuitorii satului Monte, cocoțat pe dealurile de deasupra orașului Funchal, căutau o modalitate rapidă de a coborî în oraș. Drumurile erau abrupte, ca și astăzi, iar căruțele trăgeau greu la vale. Așa că s-a născut ideea de o sanie, făcută din lemn solid, împletită din răchită, alunecând ușor pe piatra netedă, ghidată de doi careieros, bărbați îmbrăcați în alb cu pălării de paie și ghete speciale din cauciuc. Astăzi acest lucru nu mai este o necesitate, dar a devenit o industrie. Traseul este de aproximativ 2 km, iar prețul e 27,5 euro pentru 2 persoane. Și încă ceva, nu se întorc. De acolo e un taxi sau un microbus sau te întorci pe jos. Servici ăștia.
Să o împingi la deal 2 km sau, mă rog, o trage o mașină. Nu, le suie în mașină, mă, le aranjează și am văzut multe. Aici e serviciul, nu? Ui, cu șuruburi. Pe bază cu șuruburi, acum nu mai e cu cui. Astea stau aici și așteaptă rândul la reparații. Uite și scândurelele. Șinele. Un pic cam flămânzi, revenim în oraș și luăm telecabina înapoi într-o călătorie tăcută ca o plutire prin vis. Sub noi, Atlanticul strălucește ca o oglindă lichidă, iar deasupra cerul pare mai aproape ca niciodată. În câteva minute ajungem în forfota portului și pornim către Piața Centrală. În inima orașului Funchal există un loc unde culorile dansează, aromele se amestecă în aer și timpul pare să bată ritmul pieței. Se numește Mercado dos Lavradores, Piața Țăranilor, și este pur și simplu sufletul Madeirei. Construită în 1940, piața este mai mult decât un spațiu de comerț. Este o scenă vie unde tradiția se întâlnește cu spectacolul. Pășești pedale colorate din mozaic portughez și imediat te pierzi într-un vârtej de senzații. La parter, fructele exotice te îmbie cu forme ciudate și culori vibrante. Puțin mai încolo, mirodeinile îți amintesc de piețele din alte colțuri ale lumii, cu scorțișoară, piper roz și miresme pe care nu le-ai putea descrie în cuvinte. Toate sunt amintiri. Uite trestie. Vezi cum arată trestie de zahăr? Și costumul național. Pușche simples pulsoares e artesanais. Some fruits, lady. You wanna taste? Thank you. Yeah, it's very good. You want to see the other? Etajul superior este o altă explozie de culoare, flori tropicale, toate ca niște opere de artă vii. E greu să pleci fără un buchet, sau măcar fără o fotografie. La parter, la cel mai frumos stand de fructe exotice, avem bucuria și plăcerea de a o întâlni pe Diana. Care e cel mai bun? Știți cum mai bun pentru Depinde de gustul fiecăruia. Exact, eu vă explic pe care dumneavoastră îți alege. De la Diana am aflat despre o mulțime de fructe exotice despre care nici nu știam că există și am avut plăcerea de a le degusta. Ai auzit vreodată de fructul banana-ananas? Insula este faimoasă pentru fructele ei exotice, multe dintre ele necunoscute chiar și celor mai pasionați gurmanzi. Pe tarabele din Mercado dos Lavradores poți găsi peste 10 soiuri de fructul pasiunii sau maracuia, cu gusturi care variază de la banană până la măr verde sau roșie picantă. Dar unul dintre cele mai curioase fructe este anona, un fruct cu coajă solzoasă verde, cu miez cremos, dulce, ca o combinație între banană, vanilie și frișcă, pe care localnicii îl numesc și fructul îngerilor. Și nu degeaba, este plin de antioxidanți și aparent benefic în lupta împotriva cancerului. Îi mulțumim Dianei pentru informații și degustare și ne continuăm călătoria. După piață îți recomand ceva simplu, dar foarte gustos. Bolo do caco, pâine rotundă, coaptă pe piatră, unsă cu usturoi și cu unt și uneori umplută cu cărniță. E cea pe care am încercat-o noi. Hai să vezi!
voi sau cum? Păi cred că luăm câte una. A fost foarte gustos. Vi-l recomandăm și vouă. Ultima oprire a călătoriei noastre, în Funchal, este în zona Velia, orașul vechi, acolo unde poți observa ceva unic. Fiecare ușă este pictată diferit. Cartierul are peste 200 de uși pictate, toate făcând parte din proiectul Arte de Portas Abertas, care a transformat cartierul într-o adevărată galerie în aer liber. Ia uite, altă ușă colorată, pictată. Ai fost în Funchal sau vrei să ajungi? Lasă-ne un comentariu cu părerea ta. Și dacă ți-a plăcut, apasă clopoțelul, dă-ne un like și fii alături de noi în alte destinații spectaculoase din Europa. Mersi!